Vă salut cu pacea Domnului și vă spun un bun venit într-un nou studiu al Sfintelor Scripturi. Darul Duhului Sfânt. Textul de memorat îl găsim în Faptele Apostolilor, capitolul 5, cu versetele 31 și 32 și o invităm pe Daisy să ne-l spună. Pe acest Iisus, Dumnezeu l-a înălțat cu puterea Lui și l-a făcut Domn și Mântuitor ca să dea lui Israel pocăința și iertarea păcatelor. Noi suntem martori ai acestor lucruri ca și Duhul Sfânt pe care l-a dat Dumnezeu celor ce ascultă de El. Mulțumim mult, Daisy! Iisus s-a înălțat la cer, iar îngerii au repetat făgăduința că El se va întoarce. În timp ce așteptau această frumoasă promisiune, ucenicii aveau de făcut multe lucruri, nu-și puteau permite să le nevească. Cu puțin timp înainte de a se despărți de ei, Iisus le dăduse o sarcină foarte mare. Care era aceasta? Haideți să ascultăm Matei, capitolul 28, cu versetele 18 la 20. Iisus s-a apropiat de ei, a vorbit cu ei și le-a zis: Toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Amin. În scurt timp, ucenicii au înțeles că aveau mare nevoie de ajutor. Ei au fost încurajați de promisiunea pe care Iisus le făcuse chiar înainte de a pleca. Cum sunea aceasta? Ci voi veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi și veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Oamenii se așteptau ca ucenicii să fie triști pentru că Iisus nu mai era cu ei. În schimb, ei erau fericiți și încrezători. Și de ce n-ar fi fost? Iisus, maestrul și prietenul lor, era viu, în ceruri. Cum își petreceau ei timpul? Haideți să ascultăm Luca 24, 52 și 53. După ce i s-au închinat, ei s-au întors în Ierusalim cu o mare bucurie și tot timpul stăteau în templu și lăudau și binecuvântau pe Dumnezeu. Iisus le spusese ucenicilor să aștepte în Ierusalim până când vor primi Duhul Sfânt. Așa că ucenicii și alți credincioși s-au întors de pe muntele Măslinilor în camera de sus. Ce făceau în timp ce așteptau? Faptele Apostolilor 1:14. Toți aceștia stăruiau cu un cuget în rugăciune și în cereri, împreună cu femeile și cu Maria, mama lui Iisus, și cu frații lui. Ucenicii au avut timp să se gândească serios la ultimii 3 ani. Făcuseră o mulțime de greșeli. Cât de mult doreau să poată șterge trecutul și să facă totul bine. Și-au amintit de ocaziile în care se certaseră cu privire la cine să fie cel mai mare. În loc să învețe smerenia de la Iisus, fuseseră geloși și egoiști, certându-se mereu pentru cea mai înaltă poziție. Acum au înțeles însă că, pentru a fi martori eficienți ai lui Iisus, era necesar să fie uniți în dragoste creștină. Așa că s-au împăcat și-au cerut iertare pentru certurile egoiste și s-au gândit la multele lucruri pe care li le spusese Iisus. Cu tristețe și-am amintit cât de des nu crezuseră. Cu câte ocazii pierduseră! Și-au mărturisit păcatele lui Iisus și au știut că El îi iertase. Erau hotărâți să-L slujească tot restul vieților, așa că s-au rugat pentru ajutorul promis, Duhul Sfânt. Există unele părți ale trecutului tău pe care dorești să le ștergi? Nu te descuraja. Deși nu poți schimba trecutul, amintește-ți că, dacă ceri, Dumnezeu te va ierta cu bucurie. Începând de azi, poți să alegi să faci binele. Vei reuși cu ajutorul lui Dumnezeu. 5/10. Ucenicii așteptau ca Iisus să trimită Duhul Sfânt așa cum a promis. Dar în loc să stea degeaba, și-au petrecut timpul pregătindu-se serios pentru a primi acest dar prețios. Ei și-au mărturisit păcatele lui Dumnezeu și unul altuia
examinându-și viețile pentru a descoperi orice lucru care nu era în armonie cu voia lui Dumnezeu. Cât de mult s-au rugat să fie potriviți pentru a-i conduce pe alții la Isus. După 10 zile, erau pe deplin în armonie cu Dumnezeu și unul cu celălalt. Biblia spune că aveau un singur gând. Nu se mai certau. Erau gata să primească darul special al Duhului Sfânt. Cum s-a întâmplat? Haideți să ascultăm Faptele Apostolilor, capitolul 2, cu versetul 1 la 3. În ziua Cincizecimii erau toți împreună în același loc. Deodată a venit din cer un sunet ca vâjuitul unui vânt puternic și a umplut toată casa unde ședeau ei. Niște limbi ca de foc au fost văzute împărțindu-se printre ei și s-au așezat câte una pe fiecare dintre ei. Era vremea Cincizecimii și mii de evrei din toată lumea se aflau în Ierusalim. Erau prezenți oameni din fiecare limbă cunoscută. Desigur, ucenicii nu cunoșteau toate aceste limbi și nu puteau să spună multora dintre acești oameni despre Isus. Ce s-a întâmplat mai departe? Faptele Apostolilor, capitolul 2, cu versetele 4 la 11. Și toți s-au umplut de Duhul Sfânt și au început să vorbească în alte limbi, după cum le dădea Duhul să vorbească. Și se aflau atunci în Ierusalim iudei, oameni cucernici din toate neamurile care sunt sub cer. Când s-a auzit sunetul acela, mulțimea s-a adunat și a rămas încremenită, pentru că fiecare îi auzea vorbind în limba lui. Toți se mirau, se minunau și ziceau unii către alții: toți aceștia care vorbesc nu sunt galileieni? Cum dar îi auzim vorbind fiecăruia din noi în limba noastră în care ne-am născut? Parți, mezi, elamiți, locuitori din Mesopotamia, Iudeea, Capodocia, Pontasia, Frigia, Pamfilia, Egipt, părțile Libiei dinspre Cirena, oaspeți din Roma, iudei sau prozeliți, cretani și arabi, îi auzim vorbind în limbile noastre lucrurile minunate ale lui Dumnezeu. Unii dintre preoți, supărați din cauza acestei minuni, au spus că ucenicii erau beți. Dar Petru a arătat că minunea de a vorbi în limbi a fost de fapt o împlinire a profeției. Petru a continuat arătând clar și cu putere că Isus era Fiul lui Dumnezeu. A spus cu îndrăzneală că ei îl răstigniseră pe Mesia. Ce schimbare! Era același Petru care, cu mai puțin de 2 luni înainte, negase că îl știa pe Isus. Duhul Sfânt a adăugat putere la cuvintele ucenicilor, iar oamenii au înțeles ce greșeală teribilă făcuseră pentru că îl răstigniseră pe Isus. 3000 de oameni au fost botezați în acea zi, dar acest lucru a fost doar începutul unui mare seceriș. Vrei puterea lui Dumnezeu așa cum au avut-o ucenicii? Poți să o ai, dar trebuie să fii gata pentru a o primi și folosi așa cum au făcut ei. Vindecarea ologului. Într-o zi, Petru și Ioan se rugau împreună înainte de a merge la templu pentru a se închina. În timp ce treceau prin poarta numită Frumoasă, au observat un om olog care cerșea. Fusese infirm întreaga viață, 40 de ani. Dorise să fie vindecat de Isus, dar când ajunsese în cele din urmă la Ierusalim, aflase că Isus fusese omorât. Prietenilor săi le părea rău pentru el. Îl duceau la poarta templului în fiecare zi. Astfel, reușea să strângă bani de care avea nevoie pentru mâncare. Când le-a cerut bani lui Petru și Ioan, ce i-a spus Petru? Haideți să ascultăm Faptele Apostolilor 3:6. Argint și aur n-am, dar ce am îți dau. În numele lui Iisus Hristos din Nazaret, scoală-te și umblă. Atunci, Petru a luat mâna omului și l-a ridicat. Ce credeți că a urmat? Faptele Apostolilor 3:7 și 8. L-au apucat de mâna dreaptă și l-au ridicat în sus. Îndată i s-au întărit tălpile și gleznele. Dintr-o săritură a fost în picioare și a început să umble. A intrat cu ei în templu, umblând, sărind și lăudând pe Dumnezeu. Imediat, o mulțime s-a adunat în jurul lui Petru.
Oamenii se obișnuiriseră să-l vadă pe Iisus făcând minuni, dar au fost surprinși că ucenicii puteau face și ei minuni. Petru le-a explicat repede că nu puterea lui a fost cea care îl vindecase pe omul olog. Omul fusese vindecat prin credința în Isus, prințul vieții pe care ei îl omorâseră și care fusese înviat. Ce le-a cerut Petru să facă? Faptele Apostolilor 3:19. Pocăiți-vă dar și întoarceți-vă la Dumnezeu, pentru ca să vi se șteargă păcatele, ca să vină de la Domnul vremurile de înviorare. Pe când vorbea Petru, niște saduchei s-au oprit să asculte. Când au auzit pe Petru vorbind despre învierea lui Isus, au venit foarte furioși și i-au trimis pe Ioan și Petru în închisoare. Erau furioși pentru că ei aleseseră să creadă că morții nu pot fi înviați, iar Petru și Ioan ofereau o dovadă convingătoare că Isus fusese într-adevăr înviat. Chiar dacă liderii religioși îl respinseseră pe Isus, Dumnezeu în mila lui le mai dădea o ocazie să se pocăiască. Dar în loc să accepte dovada clară pe care Dumnezeu le dădea prin ucenici, liderii religioși au ales din nou să îi se împotrivească lui și mesagerilor săi. Ce au făcut? Fapte 4:3. Au pus mâinile pe ei și i-au aruncat în temniță până a doua zi, căci se înserase. Ce fel de alegeri faci? Ești recunoscător atunci când Dumnezeu sau părinții tăi îți arată ce trebuie să se schimbe în viața ta? Asculți de Isus și îl lași să facă aceste schimbări în viața ta? Ei erau cu Isus. Liderii religioși erau hotărâți să-i oprească pe ucenici să vorbească despre Isus. Altfel, importanța și influența lor ar fi fost distruse. A doua zi dimineață au convocat o întâlnire a Sinedriului pentru a decide ce era de făcut. Unii membri ai Sinedriului și-au amintit că în urmă cu câteva săptămâni Petru negase că îl cunoștea pe Isus. Erau siguri că puteau din nou să-l intimideze cu ușurință, dar s-au înșelat. Ce le-a spus Petru în dimineața aceea? Fapte 4:7-12. Cu ce putere sau în numele cui ați făcut voi lucrul acesta? Atunci Petru, plin de Duhul Sfânt, le-a zis: mai mari ai norodului și bătrâni ai lui Israel, fiindcă suntem trași astăzi la răspundere pentru o facere de bine făcută unui om bolnav și suntem întrebați cum au fost vindecat, să știți toți și să știe tot poporul lui Israel. Omul acesta se înfățișează înaintea voastră pe deplin sănătos în numele lui Iisus Hristos din Nazaret, pe care voi l-ați răstignit, dar pe care Dumnezeu l-a înviat din morți. El este piatra lepădată de voi, țidarii, care a ajuns să fie pusă în capul unghiului. În nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fiți mântuiți. Acum, liderii religioși erau foarte îngrijorați. Nu se așteptaseră ca Petru și Ioan să fie atât de îndrăzneți. Făcuseră o minune și citau din Scripturi la fel ca Isus. Puteau spune fără îndoială că fuseseră cu Isus. Liderii religioși ar fi fost foarte fericiți dacă ar fi putut găsi vreo metodă prin care să nege că avusese loc o minune. Dar n-au reușit. La urma urmei, mii de oameni știau deja, iar omul care fusese vindecat stătea în picioare chiar lângă Petru. După ce au discutat între ei, au decis în cele din urmă ca din moment ce nu putea nega minunea, să încerce să prevină răspândirea cunoașterii ei. Așa că le-a spus cu asprime lui Petru și Ioan să înceteze să mai vorbească despre Isus. Au fost Petru și Ioan de acord cu cerințele lor? Fapte 4:19-20. Judecați-vă singuri dacă este drept înaintea lui Dumnezeu să ascultăm mai mult de voi decât de Dumnezeu, căci noi nu putem să nu vorbim despre ce am văzut și auzit. După ce i-au amenințat și mai mult, i-au lăsat pe cei doi să plece. Petru și Ioan s-au dus în locul în care credincioși se rugau pentru ei și au povestit ce se întâmplase. Ucenicii puteau spune că, la fel ca Isus, se confruntau cu împotrivire
în misiunea lor, așa că s-au rugat din nou și au cerut ca Dumnezeu să le dea chiar mai multă îndrăzneală și putere în misiunea lor. Cum a răspuns Dumnezeu la rugăciunea lor? Fapte 4:31. După ce s-au rugat ei, s-au cutremurat locul unde erau adunați toți, s-au umplut de Duhul Sfânt și vesteau cuvântul lui Dumnezeu cu îndrăzneală. Ai vorbit vreodată curajos despre Isus când erai cu prietenii tăi? Ai fost amenințat sau tachinat? Isus a iubit pacea, dar nu a făcut niciodată ceva greșit pentru a avea pace. Dacă dorești să fii îndrăzneț, ca Petru și Ioan, trebuie să petreci timp cu Isus în studiu biblic și rugăciune. Anania și Safira. Nu toți erau fericiți de creșterea noii biserici. Mulți dintre cei care aleseseră să-L urmeze pe Isus au fost dați afară din familiile și sinagogile lor de către cei care li se împotriveau. Prin urmare, nu aveau cum să-și împlinească nevoile de hrană și îmbrăcăminte. Ce a pus Duhul Sfânt în inima credincioșilor să facă în această privință? Faptele Apostolilor 4:32, 34 și 35. Mulțimea celor ce crezuseră era o inimă și un suflet. Niciunul nu ziceau că averile lor sunt ale lui, ci aveau toate de obște, căci nu era niciunul printre ei care să ducă lipsă. Toți cei ce aveau ogoare sau case le vindeau, aduceau prețul lucrurilor vândute și îl puneau la picioarele apostolilor. Apoi se împărțea fiecăruia după cum avea nevoie. Dragostea și armonia între credincioși era minunată. Pentru că Duhul Sfânt era cu ei, făceau cu altruism tot ce puteau pentru a se ajuta unul pe altul. Anania și soția lui, Safira, erau printre cei care, sub influența Duhului Sfânt, promiseseră să vândă un teren și să dea banii pentru a-i ajuta pe membrii bisericii aflați în nevoie. Mai târziu, au început să se gândească la cât de frumos ar fi fost să păstreze o parte din bani pentru ei înșiși. În cele din urmă, au decis să nu dea tot ce promiseseră. Aceasta a fost prima lor mare greșeală, să promită că vor da o anumită sumă lucrării lui Dumnezeu, iar apoi să se răzgândească pentru că bogăția pământească era mai importantă pentru ei. Numim asta lăcomie, dar Anania și Safira nu ar fi vrut ca cineva să știe că ei se răzgândiseră. Nu doreau să piardă respectul oamenilor, așa că au hotărât să dea o mică parte din banii obținuți din vânzarea terenului, dar să pretindă că au dăruit întreaga sumă. Aceasta a fost a doua mare greșeală. Se prefăceau că sunt ceva ce nu erau. Numim asta ipocrizie. Ce credea Dumnezeu despre lăcomia și ipocrizia lor? Haideți să ascultăm întâmplarea în Faptele Apostolilor 5 cu versetele 2 la 11. Petru i-a zis: Anania, pentru ce ți-a umplut Satana inima ca să minți pe Duhul Sfânt și să ascunzi o parte din prețul moșioarei? Dacă nu o vindeai, nu rămânea ea a ta? După ce ai vândut-o, nu puteai să faci ce vrei cu prețul ei? Cum s-a putut naște un astfel de gând în inima ta? N-ai mințit pe oameni, ci pe Dumnezeu. Anania, când a auzit cuvintele acestea, a căzut jos și și-a dat sufletul. O mare frică a apucat pe toți cei ce ascultau aceste lucruri. Flăcăii s-au sculat, l-au învelit, l-au scos afară și l-au îngropat. Cam după 3 ceasuri a intrat și nevastă sa, fără să știe ce se întâmplase. Petru i-a zis: Spune-mi, cu atât ați vândut moșioara? Da, a răspuns ea, cu atâta. Atunci Petru i-a zis: Cum de v-ați înțeles între voi să ispitiți pe Duhul Domnului? Iată, picioarele celor ce au îngropat pe bărbatul tău sunt la ușă și te vor lua și pe tine. Ea a căzut îndată la picioarele lui și și-a dat sufletul. Când au intrat flăcăii, au găsit-o moartă, au scos-o afară și au îngropat-o lângă bărbatul ei. O mare frică a cuprins toată adunarea și pe toți cei ce au auzit aceste lucruri. Dumnezeu ne cere să returnăm zecimea, a 10-a parte din tot ceea ce ne dă și să dăm de asemenea daruri de bunăvoie pentru a ne arăta dragostea. Ești sincer cu Dumnezeu? Sunt banii și posesiunile mai importante pentru tine decât să ajuți la încheierea lucrării lui Dumnezeu? Dacă da, cere lui Dumnezeu să te ajute să iubești mai mult lucrarea sa decât posesiunile pământești.
În fața Sinedriului. Biserica creștea rapid pe măsură ce tot mai mulți oameni răspundeau Duhului Sfânt. Ucenicii făceau și minuni uimitoare. Liderii religioși erau din ce în ce mai supărați. Vedeau că, pe măsură ce creștea influența ucenicilor, puterea și influența lor scădea. Pentru că amenințările nu îi opriseră pe ucenici să predice și să învețe, liderii religioși i-au întemnițat. În timpul nopții, un înger a venit și a deschis ușile închisorii, spunându-le să-și continue lucrarea. Ce s-a întâmplat atunci când Sinedrul a trimis după prizonieri dimineața? Faptele Apostolilor, capitolul 5, cu versetele 21 la 25. Când au auzit ei aceste vorbe, au intrat dis de dimineață în templu și au început să învețe pe norod. Marele preot și cei ce erau cu el au venit pe neașteptate, au adunat soborul și pe toată bătrânimea fiilor lui Israel și au trimis la temniță să aducă pe apostoli. Aprozii, la venirea lor, nu i-au găsit în temniță. S-au întors și au spus astfel: temnița am găsit-o încuiată cu toată grija și pe păzitori stând în picioare la uși, dar când am deschis, n-am găsit pe nimeni înăuntru. Când au auzit aceste vorbe, capitanul templului și preoții cei mai de seamă au rămas înmărmuriți și nu știau ce să creadă despre apostoli și despre urmările acestei întâmplări. Cineva a venit și le-a spus: iată că oamenii pe care i-ați băgat în temniță stau în templu și învață pe norod. Ucenicii au fost aduși în fața Sinedriului pe ascuns. Liderii religioși se temeau că oamenii se puteau întoarce împotriva lor dacă s-ar fi purtat urât cu ei. Marele preot a solicitat să afle de ce învățau în continuare despre Isus. Cum a răspuns Petru? Trebuie să ascultăm mai mult de Dumnezeu decât de oameni. Dumnezeul părinților noștri a înviat pe Isus pe care voi l-ați omorât, atârnându-l pe lemn. Pe acest Isus Dumnezeu l-a înălțat cu puterea lui și l-a făcut Domn și Mântuitor, ca să dea lui Israel pocăința și iertarea păcatelor. Noi suntem martori ai acestor lucruri, ca și Duhul Sfânt pe care l-a dat Dumnezeu celor ce ascultă de El. Membrii Sinedriului s-au înfuriat pe ucenici și erau gata să-i trimită imediat la moarte. Dar un om numit Gamaliel, membrul respectat al Consiliului, s-a ridicat și le-a dat un sfat foarte înțelept. Care era concluzia lui? Nu mai necăjiți pe oamenii aceștia și lăsați-i în pace. Dacă încercarea sau lucrarea aceasta este de la oameni, se va nimici. Dar dacă este de la Dumnezeu, nu o veți putea nimici. Să nu vă pomeniți că luptați împotriva lui Dumnezeu. A fost acceptat sfatul înțelept al lui Gamaliel, dar au pus ca ucenicii să fie bătuți înainte să fie lăsați să plece. Cum au răspuns ucenicii la acest tratament dur? Ei au plecat dinaintea soborului și s-au bucurat că au fost învredniciți să fie batjocoriți pentru numele Lui. Și în fiecare zi, în templu și acasă, nu încetau să învețe pe oameni și să vestească Evanghelia lui Iisus Hristos. Pe măsură ce biserica creștea, a apărut o nouă problemă. Unii credincioși greci se plângeau pentru că socoteau că văduvele lor nu primeau la fel de multe ajutoare ca cele evreice. Această problemă era una serioasă, deoarece amenința unitatea pe care biserica o experimentase până în acel moment, așa că ucenicii au sugerat rapid o soluție. Care era planul lor? Haideți să ascultăm Faptele Apostolilor 6 cu 2 la 4. Nu este potrivit pentru noi să lăsăm cuvântul lui Dumnezeu ca să slujim la mese. De aceea, fraților, alegeți dintre voi 7 bărbați, vorbiți de bine, plini de Duhul Sfânt și înțelepciune, pe care îi vom pune la slujba aceasta, iar noi vom stărui necurmat în rugăciune și în propovăduirea cuvântului. A fost o idee bună. Ucenicii făceau tot ce puteau, dar pe măsură ce biserica se mărea, nu mai puteau să aibă grijă personal de tot. Era mai înțelept să împartă responsabilitățile lor cu alții. Ce s-a întâmplat ca urmare a acestei schimbări? Cuvântul lui Dumnezeu se răspândea tot mai mult, numărul ucenicilor se înmulțea mult în Ierusalim și o mare mulțime de preoți veneau la credință.
Dumnezeu permite uneori ca de dragul lui, adepții săi, să îndure persecuția. Totuși, ne putem bucura dacă se întâmplă așa. Haideți să ascultăm Isaia 41:10. Nu te teme, căci eu sunt cu tine. Nu te uita cu îngrijorare, căci eu sunt Dumnezeul tău. Eu te întăresc, tot eu îți vin în ajutor. Eu te sprijin cu dreapta mea biruitoare. Fiți binecuvântați ca să înțelegeți că și voi puteți fi slujitori pentru Dumnezeu. Domnul cu voi!